Mă aflu acasă. Sunt călător de 2 ani, nu e mult, dar în acest timp m-am plimbat puțin, destul încât să adun conturi despre cum să mă pregătesc și să vi le vând și vouă acum. Sunt ieftine, costă doar un like dacă vă plac, dislike dacă nu, abonare dacă vreți și altele, comentariu despre absolut orice vă trece prin cap. Având în vedere că sunt captocilar, o să vorbesc numai despre lucruri pe care le fac online. Deci dacă vreți lucruri de genul cum se pachetează o valiză eficient, acesta nu este videoclipul pe care îl căutați. Totuși, s-ar putea să fie chestii utile aici, la care poate nu v-ați gândit dacă nu stați 16 ore pe zi în fața unui ecran sau altul. Astea sunt lucruri pe care le fac eu, fiecare om este diferit, așa că unele lucruri s-ar putea să nu vi se potrivească. În privința destinației, eu am două mari categorii. În primul rând, destinații în care știu că merg și când, probabil pentru că este un eveniment la care ne-am cumpărat bilet, poate un meci de tenis, o cursă de mașini, câteodată merg și la fotbal, sau pot să fie destinații pe care le descoper doar atunci când fac planul pentru vacanță. Faptul că unele nu sunt cunoscute ca destinații de vacanță nu are importanță pentru mine. Trebuie doar să găsesc ceva interesant acolo. Ca să descoper aceste destinații, folosesc hărțile de la TripAdvisor și Google Maps. De exemplu, în ultima călătorie am știut că merg la Cluj la un meci de tenis, de Fed Cup, dar m-am uitat pe hartă și am remarcat că orașul Turda e în apropiere. Mi-am amintit că e o salină celebră acolo și uitându-mă la harta orașului Turda, am remarcat că pe undeva pe acolo sunt ruinele casului roman Potais. Nu e mare lucru, dar e genul de chestie care îmi place. Și așa am ajuns la Turda. Odată ce am decis unde să merg, trebuie să știu cum ajung acolo. Uneori e simplu, nu o să merg niciodată 30 de ore până în restul Europei cu autocarul. Deci dacă eu avion în direcția respectivă, merg cu avion, oricât de aproape ar fi. Dar dacă avionul nu e disponibil, trebuie să iau și alte lucruri în considerare. De exemplu, când am mers la Turda, trebuie să mă asigur că am cu ce să mă întorc la Cluj. Mi s-a întâmplat să renunț la unele orașe pe care vreau să le văd peste zi, doar pentru că nu exista nicio combinație de autobuze sau de trenuri, astfel încât să ajung acolo dimineața și să mă întorc seara. Mă ajută foarte mult din acest punct de vedere aplicația RomTour. Dacă avionul este o opțiune, folosesc Skyscanner ca să văd toate zborurile dintr-o zi și să îl aleg pe cel mai convenabil. Tot de la Skyscanner pornește și procesul de cumpărare a biletelor. Fac asta cu cel târziu 3 săptămâni înainte. Uneori mă uit mai mult la prețuri, o perioadă, ideal o săptămână sau mai mult, ca să înțeleg în ce zi se vând mai ieftin. În privința trenurilor, de asemenea încerc să cumpăr bilete dinainte ca să nu am surprize, inclusiv CFR vinde bilete online la majoritatea curselor și chiar cred că au o mică reducere dacă cumperi mai devreme. Trenurile private pot să aibă opțiunea de a rezerva locul și de a plăti la controlor, ceea ce poate fi util dacă vrei să te răzgândești. Practic și la CFR poți să plătești la controlor, dar nu e opțiune legală și depinde de care ești curaj în ambele. Autocarele din România în general nu îți permit să plătești în avans sau să rezervi. Trebuie să merg la autogară, să sper că informațiile pe care le-am găsit pe net, în principal pe autogări.ro sau pe site-ul companiei, sper că acele informații sunt actuale și trebuie să plătesc unui șofer scârbit de fața mea. Autobuzele sunt cea mai nașpa opțiune pentru mine. După ce mi-am făcut planul despre cum ajung în destinația de vacanță și când, mă uit la ce opțiuni am pentru cazare. În general folosesc booking.com pentru că alte platforme mă enervează. Afișează prețurile pe o singură noapte, nu pentru tot sejurul, iar mintea mea e prea leneșă ca să facă calcule atât de rapid. Folosesc calculatoare pentru asta. Asta s-a inventat. Întotdeauna am găsit cazări pentru bugetul meu în orice perioadă am căutat, dar cazarea s-a dovedit mai mult sau mai puțin bună. Depinde și de norocul. În general, regula hotelurilor este că dacă vrei un hotel anume, e puțin probabil să găsești un preț bun, dar dacă nu contează hotelul, mereu se găsește ceva. Acum eu sunt prea bătrân și antisocial ca să merg la hostel, dar dacă e vorba să stau o singură noapte la prețuri minuscule, gen 50 de lei, pot să merg și iau și niște dopări de urechi.
Când merg în străinătate, caut în general hoteluri, nu apartamente, pentru că e posibil ca gazda să nu se descurce cu limba engleză. Trăind în era digitală, aplicația de hărți de pe telefon este cea mai importantă unealtă pentru un călător. Oricât de mult aș detesta compania, Google Maps este cea mai bună aplicație de hărți. Pur și simplu are de toate, funcționează peste tot, ai acces la transport, la obiective, poți să navighezi folosit realitatea augmentată și înainte să pleci poți să folosești calculatorul ca să-ți găsești locurile importante în vacanță. Pentru mine acestea sunt locația hotelului, aeroportului gării sau autogării, un supermarket și dacă stau mai mult timp caut un landromat, adică mașini de spălat publice. În ultimul rând, pe aplicația de pe telefon descarc zona în care o să fiu, tot orașul sau chiar o regiune întreagă și o să am aproape tot disponibil fără să am nevoie de internet. Dar harta nu este singurul lucru pe care îl descarc când mă pregătesc pentru o vacanță. Mai folosesc Netflix ca să descarc filme și seriale. Dacă nu aveți cont de Netflix legal, nu pot să vă ajut. O chestie pe care poate nu o știți e că dacă mergeți într-o țară străină, nu trebuie să folosiți aplicația de Netflix în timp ce sunteți conectat la internet. E posibil ca serialele sau filmele să nu mai fie disponibile acolo și se anulează descărcarea. Dacă aveți Wi-Fi, puteți folosi Netflix în browser și nu o să fie problemă. A doua aplicație ca importanță pentru mine când plec în străinătate este Google Translate. Da, din nou Google, dar n-ai ce să fac. Altă aplicație nu știu, deși aici nu sunt convins că e cea mai bună. Google Translate îți permite să descarci limba cu totul și astfel nu mai ai nevoie să folosești roaming-ul în străinătate. Are o funcție în care îndrepți camera telefonului spre un text într-o limbă străină și poate să înlocuiască textul cu traducere direct în imagine. Nu în ultimul rând, și asta e posibil să nu știți, folosesc o aplicație numită Easy Travel, care oferă tururi audio gratuite. Asta e ideal dacă vrei să cunoști repede un oraș nou, dar pentru unii un ghid real e mai bun, pentru că poți să îl întrebi chestii și poți să interacționezi cu alți oameni, dacă asta e important pentru tine. Și tururile de pe Easy Travel pot fi descărcate, nu consumă internet dacă sunt descărcate. Cu atâtea lucruri pe care le descarci și te-ai putea gândi că nu ai nevoie de internet în roaming. Dar te înșeli, din punctul meu de vedere cel puțin. Eu nu pot să stau fără internet, așa că verific prețurile în roaming. Fiecare operator de telefonie mobilă din România are o secțiune în care bagi țara în care vrei să mergi și îți spune ce tarife sunt acolo. În UE poți să folosești o parte din internetul pe care îl ai în abonamentul din România, fără taxe suplimentare. Când plec în afara UE, mă uit la ce operatori sunt disponibili acolo și îmi fac un plan de la cine vreau să cumpăr cartela prepaid și caut magazine în zona aeroportului. În Egipt mi s-a întâmplat să văd standuri de la Vodafone și Orange chiar acolo la ieșirea din aeroport. În Republica Moldova, în schimb, microbuzul m-a lăsat altundeva decât mă așteptam și asta pentru că eu i-am cerut să mă lase mai aproape de apartament. Și ar trebui să merg pe acolo haihui pe străzi până am găsit un magazin. Cam cu asta mă pregătesc eu digital pentru o vacanță. Sper că v-a fost de folos ce am spus eu aici, chiar dacă am trecut puțin cam repede peste unele subiecte. Să spuneți acolo într-un comentariu dacă vreți să dezvolt anumite subiecte sau dacă vreți să vorbesc și despre alte aspecte ale vieții de turist. Dacă aveți like-uri pe care nu le folosiți, eu am conturi de vânzare, poate facem un schimb. Mulțumesc! Pa, pa!